și bine v-am găsit la un nou episod din seria Survival cu veteranul. Eu sunt Gaming și Urbanică și haideți să continuăm. Da, s-a făcut seara între timp. Nu știu, nu mi-am pus neapărat ceva pentru că astăzi o să fie un episod mai scurt pentru că trebuie să merg la antrenament și e luni astăzi. În fine. Să facem aici. Hai să văd aici cum o să iasă. Chiar să spun. Da, aș mai gândi la o serie ceva cu Counter-Strike. Unde-i tot lemn? Cu Counter-Strike. O serie care va avea și ea episoade destul de multe. Și da. Dacă ați văzut asta, iertați-mă, dar dacă nu, nu nimic. Nu, oricum prima așa. Da, vreau să pun shader-ul să arate, nu știu, mai confortabil într-un fel. Nu știu dacă neapărat arată mai frumos, dar pentru mine contează. Am început aici, dar am început-o prost. Văd și mă poate avea tot felul de erori. La mare pe... Asta chiar că n-am văzut-o. Dar hai să pun așa pe margine. Da, o luăm așa încetul pe margine. Din până jos. Sper să găsim diamante cât mai rapid. Deci, practic, astăzi o să începem, o să facem, va fi seria mai multă cu cu minerit, practic. Așa. Torțele. Mamă. Am o presimțire rea. A venit presimțirea mori. Bă. Bă, cât? Mamă. Doi, frate, doi. M-a rupt, eu fug, mă rup. M-a rupt. Mai prind una. Ce merează. Și mai și urcă. Nu, trebuie să fac eu un chestplate și atunci am de iron. Chiar dacă folosesc iron-ul, cu asta, așa, chiar dacă folosesc eu iron-ul, dar măcar îl folosesc pentru ce? Bun. Fac și un chest. Aș vrea să fac două cheste. Așa, două. Bun. Punem așa. Ne punem toate. Aproape toate. Luăm jumate. Așa.
criptura, chestplate-ul care îl pun pe mine, bun. Are cinema e șmecher. Cealaltă parte, uit. Hey, creeper, nu, exploda. Mâncatea razilor. Uite aici, frate. Așa, explodează. Și omoară și pe ăla. Dă-te. Enderman. Mamă, cum a apărut ăsta. Ender. Da. Am trebuit să-mi iau itemele și să fug. Pentru că nu mai am nicio scăpare. Și... ceancurile. Mă disperă. Nu, hai că nu ți-am făcut nimic, nu da. Fugi, Ignat, fugi. Cam doar asta e de obicei scăparea când ai nevoie de ceva. Ar trebui eu să mă duc, dar să mă duc bazat, în sensul în care 1, 2, 3, cel puțin 3 trebuie să păstrăm. Deci, așa că prea multe speranțe nu prea avem noi. Da, eu mi-am luat lopată, lol. Târnăcop. Ce mă enervează Enderman. Da, iași. Foc. Și acum n-am mai luptat cu ei. O iau prin partea asta. Sper să nu mai... Da. A apărut. Te rog să nu dai în mine. Ok, bine. Uite, Și de ce nu pot da în el? Nu e clar. Îmi iau itemele și fug. Fuga e rușinoasă, dar e sănătoasă. Salut! Fugi, Ignat, fugi! Fugi că vine după tine. Dar nu mai puteam să mai dau în el, și cât mă enervează treaba asta. Mi-a păpat și... Un, 2, 3, 4... Și luăm și cărbune. Așa și mergem noi în minuța noastră. Așa, 60, pac. Trebuie o sabie. Bun. Gata-i. Pac. Da. Minăm. N-avem ce face. Enderman-ul ăla neisprovit, care îmi distruge toată, care îmi distruge totul și mă cam pune pe nervi așa într-un fel. De undeva se aude ceva, se aude urât. Pe aici pe undeva mai trebuie să mai fie o mină. Da, am nimerit prin zonele cele mai periculoase. Nu, e ca un fel de... iată-l.
Ah, lol. Bellissimo. Ah, mă, mai încoace. Ah. Ești mecher. Lol. Ah, mă. Ah, gata, l-am prins. Cred că o să ocolesc. A, nu prea prinde ocoli. Uite, mă duc încolo așa. Sper să nu mai fie nimic în jos. Nu, e bun. E bun, punem aici așa. Semn de atenționare. Poate voi mai pica. Nu așa, o să dau așa. Da, la 60 suntem. La 60. Deci mai avem mult. Câte iron. E bun. Mă bucură când găsesc iron. Numai că îmi va trebui și diamantele. De aceea voi face un tunel pe la nivelul 12, da, la 12. Și acolo mă voi chinui. Exact. Că, na, e destul de greu în continuare. Cu zombilici. Da, nu. 49, fai, greu merge. Greu. Și nu mi-am luat mai multe tărmână cu ape. Zic, nu-mi trebuie, dar uite ce face nevoie din nou. Îmi distruge. Deci, practic, am deja 4 serii care vreau să mă țin de ele. Vreau să mă țin ca lumea cu 3 serii, deci una cu minigame-urile, a doua e survival cu veteran, în jurul pământului 90 de zile, ocolul pământului cred că era, și apoi Counter-Strike. Cred că voi face cu un prieten 2 acea serie. Nu știu, mi se pare mai distractiv așa când ești cu cineva. 8, 9, 10, 8, așa, 40 de scări. E bine. Și bam. Mare greșeală că nu mi-am luat un târnăcop, dar ne descurcăm noi, nu-i problemas. Hei, nu. Au. Așa, e degrabă. Pici forțat. Ori ne ajung? Eu cred că da. Nu știu, pentru o urcare mult mai ușoară, pentru că te chinui, nu cred că am pentru toate, sau pentru că e chinuitor să faci treaba asta așa, dar cu așa, uite, uci mult mai. What? Noroc că mai iau și eu câte o... Nu-i Dumnezeu să bun. Noroc că mai iau și eu câte o masă de lucru. În caz de urgență e bună.
Mai fac și un topor. 2, 3, așa, bun, ok. 4. Așa. E mai ok, zic eu. Sincer, lasă să mă duc doar cu astea. Iau la minerit. Mai iau să mai fac niște... Dar mai erau aici. Știu ce le-am luat, în fine. Nu, faza e că aș vrea să mă duc repede, iau tot lemnul. Și apoi... Mi-e frică, frate. Vrei să bag asta acum dată. Și acum repede. Am tot ce prindem. Rapidus. Nu mai pot, nu mai ajung acolo. Tura viitoare. Hai mă. Hai. Contra eu. Te spart? Nu, te spart. Hai. Ba da, s-o spart. Hai, mai repede. Punem aici pot, nu mai avem cu ce acoperi, mai spargem una, luăm 2 din astea, încă nu ne cărăm. Hai că ajung, acum fugi. Fugi. Mai puneți una aici și una aici, așa. Poate săgeți e bună. De asta ne-a trebuit mai avem puțin. Bun. Cam atât pentru astăzi, eu zic că ajunge. Am fost Gaming Șerbănică și am terminat episodul 3 din Survival cu veteranul, așa că vă salut!